Hai, salutare, salutare și bine te-am regăsit pe canalul Aleximian. Astăzi vreau să-ți arăt un nou mod de a-ți edita clipurile sau să creezi anumite template-uri, fie pentru YouTube, TikTok, Facebook sau orice altă platformă socială pe care tu activezi. Fie că ești o persoană fizică și vrei să creezi content pentru tine, fie că ești o companie care creează content sau promoții sau reclame și alte chestii de genul ăsta. Ei bine, vă prezint FlexClip. O să aveți un link în descriere unde puteți accesa pagina pe care o vedeți aici pe ecran. Hai să vorbim puțin despre acest program, care practic este un program online. Primul lucru pe care va trebui să-l facem este să ne facem un cont. Vom merge la Sign Up. Aici ne putem conecta cu o adresă de Facebook, cu o adresă de Google sau cu o adresă de mail, bineînțeles, precum și parolă, pe care va trebui să o confirmi apoi pe adresa de mail pe care tu ai pus-o aici. Vreau să vă anunț de pe acum că acesta nu este un program gratuit, este un program pe bază de subscripție. Avem peste 1000 de video template-uri, fie că este template de travel, de cooking, eu știu, fotbal, mașini și alte chestii de genul ăsta. Și bineînțeles aici putem vedea faptul că putem edita clipurile, putem face clipuri și putem să facem slideshow-uri cu pozele pe care le avem sau din baza lor de date. E bine, hai să intrăm să vedem exact despre ce este vorba. Proiect pe care o să-l edităm împreună, să vedem cum o să iasă. Am spus, nu trebuie să downloadați nimic, totul se desfășoară online. Da? Și după cum puteți vedea, avem un template, da? Pentru un intro, ca să zic așa. Bun, după cum puteți vedea, avem până și muzică la acest intro. Și bineînțeles, noi putem modifica aici. Și aici putem scrie absolut ce vrem noi să punem. Nu știu, vrem să punem bine ai venit. Eu știu, nu știu. Ce vrei tu să scrii, poți face chestia asta, da? Ok, și aici poți modifica punându-ți numele tău. Ok. Și bineînțeles aici modificăm în funcție de ce platforme de sociale rulăm noi. Aici, după cum poți vedea, am creat un intro pentru clipurile mele, da? Vom configura un clip scurt, vom încerca să edităm ceva în clipul ăsta. Aici practic am adăugat un intro foarte interesant cu muzică. După aceea am adăugat încă un intro interesant în care practic ți arată că clipul se downloadează. Tu poți alege să nu faci chestia asta, dar cu cât le facem mai interesante, cu atât mai bine. Da, și aici, de exemplu, vreau să adaug, nu știu, hai să adăugăm prima dată un overlay unde să scrie ceva. Și putem să facem chestia asta, da, cu subscribe, bineînțeles, sau putem să punem absolut orice vrem noi. În momentul când îi dăm play, el va apărea profesional frumos în mijloc, după care va dispărea. La fel de bine. Da? Și va începe celălalt clip. Bun. Dacă vrem să adăugăm pe celălalt clip, vrem să adăugăm elemente, spre exemplu. Vrem să punem, eu știu, alte elemente, gen un subscribe button. Da? Vrem să mergem cu el, îl punem undeva aici. De obicei aici este butonul de subscribe. Îl facem și puțin mai mare. Este și animat, dacă nu mă înșel. Și vom da un play să vedem. Ceva super profesional, super mișto, super ușor de folosit și de editat. Putem înregistra voce, bineînțeles. Putem să splituim video. Deci putem să facem foarte multe lucruri. Ia să vedem, mai putem să adăugăm ceva? Putem să adăugăm o groază de chestii interesante. Buy now, shop now, click here și alte chestii de genul ăsta foarte interesante, o groază de elemente. Background, putem să punem un background, nu știu, orice background putem să folosim, de aici putem să punem, da? După cum puteți avea, avem o groază de background-uri de ales. Putem folosi muzică, dacă vrem să folosim muzică, putem folosi muzică, local music sau stock music. În stock music avem o groază de melodii, după cum puteți vedea, pe care le putem folosi. Noi nu o să folosim muzică aici.
Mergem înapoi către clipul pe care vrem să-l creăm. Cum poți vedea, totul este salvat, proiectul în continuare. Și aici, practic, uite, de exemplu, vreau să-mi pun un watermark pe clipul ăsta. Ei bine, eu pot să fac chestia asta și vreau să scriu aici setup-ul lui Alex. Da, aici putem folosi o groază de chestii interesante, de Black Ops 1. Pe ăsta îl folosim. Ok. Putem folosi o imagine, bineînțeles, dacă vrem să folosim o imagine. Putem să-l facem puțin mai vizibil. Putem să-l facem și mai mic. Sau putem să-l facem maxim. Putem să alegem poziția. Da? Un outro, bineînțeles, și voi căuta în galeria lor. Vreau să-l pun pe ăsta. Aici practic ar trebui să pun logo-ul meu, însă eu nu am momentan un logo. De aceea îl voi șterge pe ăsta și voi adăuga. Ăsta e practic e intro, dar îl poți folosi ca și outro, bineînțeles. Poți modifica. Și acum practic vom vizualiza ceea ce am creat. Și îi vom da din nou play. Să vedem practic ce am creat. După cum puteți vedea, watermark-ul rămâne pe tot parcursul clipului. Exact așa cum trebuie să fie la un clip profesional. O remarcă foarte importantă o să o fac, faptul că clipurile tale vor trebui să fie sub 1 giga. Dar la fel le putem edita în acest program, să le tăiem pe părți ca să le putem pune așa în ordine. Muzica o putem schimba oricând, niciun fel de problemă. Doar de dragul testului am lăsat-o pe asta. Și bineînțeles, outro-ul care e super, super mișto. Și cam asta este clipul, putem să-i dăm export acum. La fel ne întreabă ce rezoluție vrem să acceptăm. Îi dăm next. Cum văd eu aici, poți face absolut multe chestii. Te ajută foarte mult în a-ți face reclamă la afacerea ta, fie că este un service auto, o spălătorie, un restaurant, absolut orice. Absolut orice. Ai o frizerie de câini, ai nu știu, orice chestie, poți face o reclamă personalizată în totalitate de tine, cu logo-ul tău, cu mesajul tău și o poți distribui mai departe pe rețele de socializare sau poți crea o reclamă pe care apoi să o rulezi pe Google Ads, pe Twitter sau pe TikTok. După cum puteți vedea aici, pentru varianta gratis avem clipuri 480 downloaduri. Avem un video stock pentru fiecare proiect, nu putem să alegem mai multe. Poți face maxim 12 proiecte și video nu mai lungi de 1 minut. Pentru varianta gratis, ceea ce mi se pare normal, adică până la urma urmei trăim în era unde practic plătim absolut orice. Setul basic, practic, costă $5,99, $6. Și putem să downloadăm clipuri HD, un clip stock video per proiect. Poți să salvezi un număr nelimitat de proiecte online, clipuri până la 3 minute,
poți să-ți faci un watermark exact cum am arătat în clip. Nu ai flex clip intro, aici îl ai, adică ai văzut intro-ul ăla unde scrie numele programului cu care ai editat și bineînțeles ai și 10 GB de cloud space ca să nu îți ocupi memoria internă a calculatorului tău. Pentru varianta Plus ai $10 pe lună, ai clipuri Full HD pe care le poți downloada, 5 video stock, nelimitate proiecte online, video până la 10 minute. Aici îți poți customiza watermark-ul la fel, fără flex clip intro, 30 de GB de cloud space. Și bineînțeles, varianta business sau varianta premium pentru firme, companii, creatori de reclame și așa mai departe, Full HD, download-uri, unlimited la tot, poți să salvezi câte proiecte vrei, clipuri până la 30 de minute, la fel chestii de genul ăsta, dar ai 100 de GB de cloud space în care poți pune clipurile și de acolo le poți distribui mai departe unde ai tu nevoie. Deci băieți, clar programul ăsta nu este pentru oricine, este doar pentru content creatorii care pun pasiune și vor să facă clipuri super interesante și cu imaginație, dar care vor să facă asta nu gratis, ci cu o subscripție pe lună, să aibă parte de un program și de o echipă care să îi ajute oricând au nevoie, pentru că au o echipă dedicată în cazul în care ai probleme de orice fel. Și mai mult, acest program îl văd eu interesant pentru oamenii care dețin afaceri. Deci pentru oamenii care dețin afaceri, dacă ai o afacere și încă nu ți-ai făcut o reclamă personalizată pe rețelele sociale, practic nu existi. Asta e clar. Cine are o afacere, indiferent de natura afacerii, va trebui să aibă o reclamă personalizată pe mediul online și ăsta este programul perfect pentru a face asta. Așa că, astea fiind spuse, eu vă salut cu respect, ne vedem în clipul următor. Sper să vă fi fost de ajutor cu ceva în prezentarea acestui nou program de editat. Până data viitoare, vă salut cu respect!